Femeia a văzut un copil pe stradă. Era murdar, singur și stătea lângă un tomberon. Din milă l-a întrebat ce știe să facă. Copilul s-a ridicat, a luat o cărămidă de pe jos și a rupt-o în două cu mâinile goale. Sunt puternic. Femeia era antrenoare de box. Șocată de forța lui, l-a luat la sală. Îl punea să se antreneze zilnic cu sportivii, dar toți îl batjocoreau și îl loveau mai tare decât pe oricine. El însă nu reacționa. Nu pentru că nu putea, ci pentru că știa prea bine ce e capabil să facă. Ani în urmă, într-un acces de furie, ucisese din greșeală pe fratele lui Vitreg într-un meci. De atunci, trăise pe străzi, ascunzând o forță aproape inumană. Dar într-o zi, liniștea s-a sfârșit. Proprietarul unei săli rivale a intrat cu gărzile sale și a declarat că preia sala și o ia pe antrenoare de nevastă. Cu forța. A provocat-o la un meci. Dacă pierdea, renunța. Dacă învingea, semna actele. Primul lui luptător, o femeie letală, care și-a doborât adversarul într-o singură mișcare. Antrenorul sălii a vrut să intervină, dar a fost făcut KO în două lovituri. Rivalul a întins actele către antrenoare, sigur că a câștigat. Dar atunci, băiatul s-a apropiat și i-a zis calm, nu o atingi. Au râs de el. Dar când liderul rival i-a dat un pumn, băiatul i-a prins mâna și i-a rupt-o dintr-o singură mișcare. Toți luptătorii au sărit pe el, dar el a intrat în ring și a zis atât. Azi, nu pleacă nimeni întreg de aici. Copiază linkul ca să vezi tot filmul.